Salutare, dragi telespectatori! Sunt Liliana Cazac și cu mare drag o să vă prezint o nouă ediție a emisiunii Bomondă. Astăzi, pentru dumneavoastră, am o invitată deosebit de frumoasă și tot pe atât de talentată. Rămâneți alături de noi să descoperiți cine este ea. Dragii noștri, precum v-am promis, invitata mea de astăzi este una specială și este Veronica Suruceanu. Te salut cu mare drag! Bună ziua, dragă doamnă, și bine v-am găsit în acest studio frumos și plin de căldură. Mă bucur tare mult că am ajuns la dumneavoastră. Mulțumesc pentru invitație! Și noi ne bucurăm să te redescoperim cu o nouă melodie, cu o premieră astăzi, dar până atunci, Veronica, te-aș ruga pentru publicul nostru, care cu siguranță este curios să te cunoască mai detaliat, să ne povestești despre începuturile tale, despre începuturile tale în cariera artistică. Începuturile mele au fost cumva din anii 2010, atunci când, curioasă fiind, m-am aventurat în această frumoasă meserie, în acest frumos domeniu și am început cu primele evenimente, în a modera, prezenta și în a cânta împreună cu formația de muzicieni. Și ulterior, abia în 2015-2016, am început să-mi construiesc repertoriul, pentru că voiam deja și simțeam că cumva sunt pregătită să scriu texte pentru melodiile mele. Să înțeleg că îți scrii singură textele, da? Celelalte melodii sunt scrise de către mine și premiera de astăzi este prima colaborare la care am colaborat cu un alt textier. Însă până la etapa actuală toate textele au fost scrise de către mine și sunt mândră și mă bucur pe această cale că mi-a reușit. Pentru că atunci când îți scrii singur textele, cumva le simți. Ele vin din suflet, din adâncul inimii, trăirile, emoțiile și le înșiri vers cu vers pe foaie și e despre tine. Mai ales că noi interpreții ne cântăm biografia, trăirile, viața, copilăria, toate le depunem așa pe vers, pe linie muzicală pentru publicul nostru drag. Și dacă nu-s prea indiscretă, să-mi spui câte melodii ai în repertoriu până în prezent? Am 7 melodii la număr, dintre care 5 melodii de muzică populară, pe linie de folclor și 2 melodii de muzică ușoară. Superb! Deja ești gata pentru a lansa și un CD? Mai am câteva care sunt acum în pregătire, iarăși textele sunt la jumătate gata și am zis că imediat ce vor fi gata o să le dau la orchestră spre un aranjament frumos și dacă adunăm 10-12, de ce nu să facem și un CD? Iar noi ne propunem astăzi, până când ajungem la acea premieră, la acea perlă pe care ne-a adus-o tu nouă astăzi, să bucurăm publicul nostru, aș vrea să ne interpretezi în studio o melodie pe care cu siguranță că tu ai pregătit-o de acasă și o să te rugăm să ne povestești puțin despre ea, după care să ne o interpretezi chiar aici. Cu mare drag, în special pentru dumneavoastră și pentru cei de acasă care urmăresc acest post de televiziune, curioși și îndrăgostiți de muzica frumoasă, pentru un interpret, pentru un artist, toate melodiile sunt dragi, pentru că fiecare melodie e ca și un copil. Îl naști, îl crești, îți ajunge aici la suflet și îl îndrăgești, de aceea fiecare melodie este parte din sufletul meu. Astăzi, pentru cei de acasă, voi veni cu mare drag cu melodia Mi-a dat Domnul un băiat. Și voiam să zic că atunci când am scris această melodie aveam un băiat. Acum deja am doi. Să-ți fie sănătoși. Eu mulțumesc din suflet și acum ziceam că e momentul deja să fac o melodie pentru doi băieți, pentru că melodia este ceva ani în urmă când era doar un flăcău la mama și acum pe viitor se va coace și o melodie despre doi flăcăi. Noi o să te așteptăm și cu melodia cu doi flăcăi, dar până atunci propunem spre atenția publicului nostru drag, telespectatorilor care ne privesc în aceste momente în fața micilor ecrane, melodia Mi-a dat Domnul un băiat. Mi-a dat Domnul un băiat, așa că toți cei care aveți un băiat o să vă regăsiți în această frumoasă melodie. Rotar
fericit, băiețelul de iubită măi. Când băiatul îmi zâmbește, inimioara în mine crește. Când îl țin și-l strâng la piept, curge lacrima încet măi. Când băiatul îmi zâmbește, inimioara în mine crește. Și-l strâng la piept, curge lacrima încetă măi. Băiețel frumos, soare luminos, îmi crește inima-n mine. Suflet-l doios, îmi crești sănătos, mă rog, Doamne, mult la tine. Să-l acăr de rău pe băiatul meu, cel mai scump în astă lume. Să voinic, mândru, fericit, băiețelul meu iubit, măi. Vremea trece și se duce, anii fug, nu-i poți ajunge. Când va fi băiatul tată, două bucurii deodată. Că bunica întinerește, când nepotuși dădăcește. Și inima ei e plină de dragoste și lumină. Băiețel frumos, soare luminos, îmi crește inima-n mine. Suflet-l doios, îmi crești sănătos, mă rog, Doamne, mult la tine. Să-l acăr de rău pe băiatul meu, cel mai scump în astă lume. Să-mi crească voinic, mândru, fericit, băiețelul meu iubit, măi. Mi-a dat Domnul un băiat, aceasta a fost melodie interpretată de Veronica Soruceanu, cea care în aceste momente este fericită că este mamă de doi băieți, pe lângă faptul că este o interpretă de excepție. Veronica, draga mea, spune-mi, te rog, cum e să fii mamă de băieți și să ne mai spui cum este tatăl având în familie doi băieți și o interpretă, o femeie pe care o iubește, care cântă. E foarte frumos să fii mamă de băiat, de băieți. Să știți că dintotdeauna mi-am dorit cumva să am băieți în casă. Nu știu, probabil multe mame își doresc fete, așa, ca să le gătească, să le pună flori în păr, să le facă cosițe. Eu deopotrivă, nu știu, mi-au plăcut dintotdeauna băieții, așa, șmecherușii, creativi, haiducei. De aceea m-a ascultat probabil bunul Dumnezeu și mi-a dat băieți. Este foarte frumos să fii mamă de băieți. Și tatăl cu? Și tatăl este mândru. Este mândru că are o fată în casă, o floare și deja băieții. Ne completăm. Și vă susține, nu? Vă susține în cariera muzicală. Ce zice despre cariera ta muzicală? Este foarte bucuros, este foarte mândru, mai ales acum de noua de realizare care recent am făcut-o. A participat și el cu tot sufletul, m-a ajutat cu ce a putut. Așa că a ieșit un produs frumos și ne bucurăm. Suntem bucuroși. Și noi ne bucurăm că ai această susținere și din partea soțului tău. Cu siguranță așteptăm cu nerăbdare să vedem această pierlă, ziceam, muzicală, pentru că, într-adevăr, este un videoclip extraordinar de frumos și dumneavoastră, dragii noștri telespectatori, curând o să vă convingeți că ceea ce vă spun este adevărat.
Veronica, povestește-ne despre echipa de creație pentru această operă de artă, așa să-i zic, pentru acest proiect minunat. Cu cine ai lucrat? Cine au fost cei care ți-au creat melodia, textul, dar și echipa care a realizat acest frumos videoclip? Să știți că am adunat o echipă de oameni frumoși, creativi, talentați și plini de idei. Pentru că o operă frumoasă, pot să-i dau nume, să-i zic că e o operă, pentru că s-a lucrat și s-a muncit o muncă enormă. Și voiam să zic, pentru asemenea rezultat, neapărat trebuie să-ți aduni în jurul tău oameni frumoși, oameni profesioniști, oameni creativi, cei care vin cu idei și pe care le pun în practică și iese un rezultat pe măsura așteptărilor sau poate chiar peste măsura așteptărilor. Am colaborat la muzică și text cu Eugen Doibani, Nathan, cel care a scris textul, cel care a scris melodia, orchestrație, studio de înregistrare Sergiu Teacă, așa, și deja echipa de filmare, cei care i-au dat o alură, o haină frumoasă acestei melodii, a fost studioul Viomark, în frunte cu Viorel Marco, Rodion Kincev și Vitalie Josu, cel care a avut grijă și de pozele să iasă frumoase și de ce s-a întâmplat după cortină, după scenă, după perdea, cele mai haioase, a captat cele mai interesante momente, da? Și, bineînțeles, cel fără de care nu se elabora acest scenariu interesant, regizorul, actorul Oleg Mardari. Pe această cale le mulțumesc băieților pentru toată munca pe care au depus-o spre a crea această frumoasă piesă însoțită de videoclip. Iar noi nu ne rămâne decât să o savurăm privind-o și admirând-o. Dar aș vrea să te mai întreb, care au fost platourile de filmare? Pentru că am văzut din poze că ați schimbat mai multe platouri de filmare. Da, da, da. Care au fost? Pentru că prefer să mai ținem în suspans puțin telespectatorii ca această surpriză să fie mai, așa, mai bine primită. Bine primită, da. Deci, din câte ați observat, în acest videoclip s-au redat două generații și două perioade la distanță de timp de 25-30 de ani. Copilăria mea, a noastră, celor născuți în 85, 87, 90, deci copilăria din vremuri, când noi ne jucam afară cu coarda, cu mingea, culegeam flori de pe câmp, și comparativ cu copilăria și copiii din zilele noastre de modernă, astăzi, da. Modernă, care sunt mai mult, nu știu, e mai îmbucurător acest fapt sau mai trist, însă sunt mai mulți focusați în lumea asta virtuală, focusați pe tot ce înseamnă digitale, telefoane, gadgeturi, și sunt mai pasivi și mai puțin activi acolo afară, la joacă, pe viu. Deci ei vorbesc acolo în lumea lor mereu virtuală. Pe online, da, mereu în live, conectați, și sunt mai absenți. De aceea este o diferență foarte mare între felul cum am copilărit noi și cum copilăresc copiii noștri, și iată, noi ne-am străduit să redăm aceste două lumi, aceste două generații paralele. De aceea am schimbat și locațiile, am schimbat și vestimentațiile ca să creăm, da, această poveste. Da, da, da. Și să ajungă la inima telespectatorilor. Am filmat în satul Costești, pe acele câmpii frumoase, acolo unde am ajuns cu greu, cei drept, erau niște drumuri mai de țară, mai rele, dar acolo, într-un final, se deschidea o priveliște tare frumoasă, unde se vedea și un lac, și păduri, și grâine, și vii, era tare frumos, de aceea acolo am filmat în mai multe locații și ulterior am plecat în satul Nimoreni, iar aici, nu departe de oraș, acolo unde am găsit două stadioane, două terenuri de fotbal, unul vechi, mai sovietic, și unul mai modern, și acolo am făcut aceste două paralele. Superb! Da. Cu siguranță că cei care ne privesc sunt acum suficient de intrigați ca să descopere acest minunat videoclip, să-l admire, pentru că au ce vedea și au ce compara și să-și facă fiecare, să zic, impresia și să-și pună întrebarea, cum era mai bine atunci sau acum în lumea modernă. Dacă o să ne permiți, dragă Veronica, o să rugăm regia chiar în aceste momente să ne pună pe post acest extraordinar videoclip pentru ca dragii noștri telespectatori să-l admire și să observe cât de frumos este.
deci aveam mai că deloc. Era simplu, sincer, reciproc, și la țară și la bloc. Ziua și namurgul serii alergam în toiul verii, însetați și obosiți eram cei mai fericiți. Și am luat tot ce era mai bun din tripul ăsta lung, să fiu aceeași eu fidelă mie oriunde o să ajung. Nu contează vremea. Și complet, și chiar de nu mai sunt copilă, nu am urme de regret. Și noi la fel. Toți smart, toți pro, toți online, toți cu vlog, toți cu bro, toți cu Philip Line. Trecem pe la Mac Drive, după aia un PS5. Astăzi nu ieșim afară, noi ieșim direct în live. N-avem nevoie de multe, de geo și de mate. Ne trebuie doar timp pentru content de calitate. Mamă, cred că ai dreptate, chiar de nu le știi pe toate. Tu ai cunoscut mai multe și mai colorate. Nu contează vremea. Contează vremea trecătoare, într-o lume schimbătoare, la fel e zâmbetul și lacrima, și când iubești din toată inima, nu contează rana ce te doare, va fi cicatrice și dispare. Nu e timpul să te îndoiești, tu învață azi cum să trăiești din toată inima. Dragii noștri telespectatori, cum vi s-a părut acest videoclip? Ați putea să ne scrieți și comentarii, pentru că noi suntem prezenți pe toate rețelele de socializare sau chiar pe site-ul nostru busuioctv.md. Iar eu, dragă Veronica, țin să te felicit neapărat cu acest produs deosebit și să-ți doresc succes în continuare, multă sănătate, realizări frumoase, dar și copilașii tăi să crească în armonia familiei, în prosperitate și în fericire, desigur. Să dea Dumnezeu. Și aș vrea să ne mai deschizi așa unele paranteze despre viitorul tău, mai ales în domeniul muzical. Noi avem planuri mari. Acum, la etapa actuală, deoarece acest produs este proaspăt scos din cuptor, îl promovăm, îl aducem ca premieră oamenilor de acasă, telespectatorilor noștri dragi care sunt foarte curioși și dornici, după cum ziceam la început, de muzică populară, de muzică ușoară, de tot ce aducem noi interpreții în fața publicului. Mai ales că asemenea produse nu sunt lansate pe piață prea des, pentru că este un produs extraordinar de complex.
Da. Și nu este ușor de realizat asemenea proiecte. De asta eu cred că, să zic, bucuria este triplă, înzecită pentru acest produs muzical care este pe piață, pentru că este unul savuros, știi, așa, plin, care cu siguranță că o să aducă în sufletul spectatorilor nu doar emoția melodiei, dar și cel al filmului, pentru că este un film. Exact, și... da, cu siguranță o să se regăsească multă lume în el, pentru că e acea linie de amintire pe care am trăit-o, da, noi, generația cea de atunci, și tineretul adolescenții din ziua de astăzi, care au un alt tip de copilărie și se vor regăsi, pentru că am primit și comentarii și mesaje unde oamenii scriu că cumva e piele de găină atunci când auzi și te răscolește nostalgie, emoții, melancolie. E interesant și super. Mă bucur că ne-a ieșit. Eu chiar când mi-a venit această idee să construiesc ceva, am vrut ceva mai diferit, ceva mai nou, cu un suflu mai proaspăt, mai modern, mai trendy. Și cu siguranță o să prindă și în piața din România, pentru că urmează să merg și acolo cu această premieră, așa că cu Doamne ajută să fie. Felicitări și succes! Cu siguranță că o să placă publicului, pentru că, cum am zis, este deosebit, ieșit din comun, original, ca tematică, ca realizare, așa să zic, așa și întotdeauna ceea ce este diferit este binevenit, pentru că noi toți ne dorim o schimbare, noi toți ne dorim, da, ceva nou. Și uite, asta este despre videoclipul tău, despre, da, această realizare, produsul per general, pentru că așa și melodie, text, video, totul este perfect și frumos. Mulțumim. Și vorbeam despre realizările și noi. Și pe viitor să se învechească un pic ăsta, pentru, da, că să-l aducem mulțimii și ulterior, după ce s-a învechit, o să mai venim cu alte noi proiecte la fel de interesante. La care lucrați deja, să înțeleg. Da, deja se coc acolo niște texte, sunt 50% finisate, le închegăm cumva, le construim, legăm firul, linia melodică cu textul, mergem spre orchestrație, ulterior cu haină video, pentru că o melodie atunci când își are și un videoclip este 100% o poveste, concept, miez, deci e un rezultat frumos. Atunci când e melodia lipsită, deși în zilele noastre se știe cu toții că e o investiție enormă și nu e atât de simplu fiecarei melodii să-i faci și un videoclip. Însă măcar peste unul să bucurăm oamenii noștri. Desigur, pentru că știi cum, mai sunt unele momente că este videoclip care strică melodie și este melodia care strică filmul, știi? Aici, dar aici a fost greșeala regizorului. Desigur, că, da, dar există așa momente, dar aici la tine totul a ieșit, știi, perfect, superb, chiar bravo, întregii echipe, pentru Eugen Doibani, pentru domnul Teacă, pentru toată echipa, regizorul și echipa de filmare. Da, da. Chiar au fost extraordinar de buni și au știut să găsească tot ce e mai frumos ca să îmbine în asta acest produs. Asta înseamnă profesionalism, da, și de aia cu grijă alegem echipa și oamenii cu care colaborăm ca să ne bucurăm de un produs pe măsură. Iar noi, cei de la Busuioc TV, suntem mereu bucuroși să descoperim aceste produse, să le promovăm, atât produsele cât și pe interpreții noștri dragi autohtoni, care depun o muncă enormă și realizează asemenea produse, au curajul să le realizeze, pentru că, cum ai zis, nu este ușor și nu fiecare, exact, poate să... Da. Combine ambiția asta, curajul, ca să ajungă la un rezultat final atât de deosebit și frumos. Bravo, Veronica, și mulțumesc. Noi o să te mai așteptăm, știi, drag, deja curioși fiind, oare drag, ce va urma? Cu mare drag, eu ziceam și din start, e foarte frumos la dumneavoastră, e plin de culoare, e cald, e căldură, mulțumesc din suflet. Noi încercăm să fim deschiși pentru interpreții țării noastre, pentru că suntem un post de televiziune care promovează arta și cultura țării noastre anume și ne bucurăm de rezultatele fiecărui om de cultură, fie el interpret, pictor, sculptor, da, per adică general, da, per general artist. Și ne bucurăm că țara noastră, fiind una mică și poate considerată săracă,
este atât de bogată în talente. Așa este. Și, dragă Veronica, tu ești unul din talentele țării noastre cu mulțumesc care, cu siguranță, noi toți, toată țara, o să ne mândrim. Mulțumesc din suflet. Mulțumesc tare, tare mult. Noi realizări și te așteptăm cu drag cu produse noi. Cu mare drag, le mulțumesc și telespectatorilor pentru răbdarea și pentru faptul că ne privesc și mutați postul de televiziune mai des pe Busuioc TV, pentru că aici cu siguranță o să redescoperiți noi talente, o să vă bucurați de interpreții noștri frumoși, de noi produse muzicale, împreună cu această prea frumoasă și gingașă floare, doamnă Liliana Cazac. Mulțumesc din toată inima. Accesați YouTube-ul Veronica Soroceanu, noua melodie din toată inima. Iar noi, din toată inima, o să fim mereu alături de voi, dragii noștri telespectatori, cu melodii frumoase și cu cei mai îndrăgiți interpreți. Rămâneți alături de primul post muzical din Republica Moldova, Busuioc TV. Eu vă dau la revedere și până la noi întâlniri!